Bine ați venit sau revenit la un nou clip aici la mine de canal. Astăzi vă întâmpin cu un clip ușor mai diferit. Asta pentru că inițial vreau ca toate cadourile primite atât de ziua mea de nume cât și de ziua mea de naștere să fie incluse într-un singur clip. Doar că am primit câteva cadouri, câteva mai sunt și pe drum și am decis să le împart în două clipuri. Unul cu cadourile pe care le-am primit de ziua mea de nume, adică ăsta pe care îl filmez acum, asta pentru că vreau să folosesc eu produsele, să mă bucur de ele și așa mai departe, pentru că n-aș vrea să vin în fața voastră cu ele jumate consumate. Da. Ei bine, din punctul meu de vedere, pentru ziua mea de nume am primit foarte multe lucruri. O să vedeți că sunt 3 parfumuri și un set de la Pupa. Unii dintre voi ați spune că sunt puține lucruri, doar că eu nu le consider așa, deoarece parfumurile nu sunt niște parfumuri tocmai ieftine. Și atunci cred că a fost un efort destul de mare din partea celor dragi să îmi facă cadou aceste lucruri. Haideți să începem și o să încep întâi cu partea de make-up, pentru că n-am decât 2 produse. Și am primit de la Pupa acest port fard, care are o culoare absolut superbă, it's stunning, în care se aflau 2 produse pe care le-am și folosit astăzi, le-am testat pentru prima dată. Unul este creionul multifuncțional, adică acesta, în nuanța 09, este un creion de ochi negru, care are în capăt și un burețel, asta pentru a-l putea blendui dacă îl folosești tu pe post de eyeliner. L-am aplicat pe conjunctivă, acum să vedem și cât de mult ține. Iar celălalt este vorba despre această mascara Vamp, pe care vreau să o încerc de mult. Partea proastă cu el, acum nu știu dacă se întâmplă asta pentru că este nou, el ia foarte mult produs pe periuță, dar probabil se întâmplă pentru că este nou. L-am folosit și pe el. O să vedem ce și cum. Are 6 luni de valabilitate, deci ne vom distra și cu el. Și o să încep cu unul dintre relativ cele mai ieftine parfumuri pe care le-am primit. Și am aici telefonul pe care o să-l deschid pe Fragrantica pentru a vă spune notele parfumurilor în cazul în care vă ajută, în cazul în care le vreți. Și haideți să vedem. Numai puțin. Ok. Primul parfum pe care l-am primit este vorba despre un parfum de la Ariana Grande, care nu pot să spun că îmi place la fel de mult ca Moonlight, Cloud și Rem, și este vorba despre Thank You Next. Așa arată și cutia, nu mai are țiplă pentru că l-am folosit odată. Eu am avut o miniatură din acest parfum pe care am folosit-o, îmi place, dar nu la fel de mult precum îmi plac celelalte. Asta pentru că el pe pielea mea are o notă ușor metalică. Nu știu de unde, dar asta se întâmplă. Are o notă ușor metalică. În schimb, îmi place mult mai mult decât la celelalte ambalaje, așa arată el. Cel mai frumos ambalaj mi se pare cel de la Moonlight, după care urmează cel de la Ariem, dar așa arată și parfumul, se scoate de aici, am folosit o dată din el, îmi place mirosul, doar că v-am spus, pe pielea mea are o tintă ușor metalică. Dar în rest este bun. E un parfum vesel pe care poți să-l folosești oricând. Eu sunt genul de persoană care iubește parfumurile dulci și bombonicioase, așa că ăsta vine tocmai bine. Iar
Ca și acorduri principale, avem dulce, acorduri de cocos, vanilie, fructat și migdale. Este un parfum floral fructat gourmand, lansat în 2019, creat de Jerome Pinet. Iar notele de vârf sunt sumeură și pară, notele de mijloc sunt nucă de cocos și trandafir, iar notele de bază avem plico, migdale și mos. Un parfum vesel pentru orice sezon din punctul meu de vedere. E foarte frumos și acum că vi l-am arătat pot să-l port și eu cât de mult aș vrea. Următorul este unul pe care îl iubesc datorită unei note, și anume nota de cardamom, care am observat că îmi place foarte mult, dar pe lângă asta are și niște note lactonice care îl face ușor deosebit. Și da, ați ghicit, următorul parfum pe care l-am primit este Yes I Am de la Cacharel. L-am primit tot în variante de 30 de ml pentru că am destule parfumuri și să pot să le și termin. La asta m-am obținut să nu fac demers foarte mare și să vin în fața voastră cu el relativ plin, pentru că îmi place foarte mult mirosul. Într-adevăr, persistența lui nu este una foarte mare, dar mirosul este demențial și bombă și ce vreți voi, așa că, din punctul meu de vedere, este un parfum foarte bun. El vine așa și cu un căpățel pe care scrie Keep Me For Traveling, dar nu prea ne interesează. Iar mirosul este unul divin. Simți din plin cardamom, caramel și note lactonice. Îmi place foarte mult cum arată, îmi place inclusiv sticla pentru că este demențială și ea. Iar acest parfum are ca și acorduri principale dulce, cald condimentat, lactonic, caramel, vanilie, fructat, fin condimentat, ambrat balsamic și flori albe. Este un ambră floral de damă, a fost lansat în anul 2018 și este creat de Honorin Blanc și Christophe Reynond. Cred că se pronunță Raino, probabil. Notele de vârf sunt meură, mandarină, lămâie, bergamot. Aici îi zice că este basic, dar în notele de mijloc avem gardenie, floare de ghimbir, ambre, somie, trandafir, floare de portocal. Iar în notele de bază, toate bunătățile din lume, lapte, caramel, vanilie, cardamom, lemn dulce, cumarină, rășină benzoică, lemn ambrat și lemn de santal. Vă așteptați? Nu vă așteptați. E un parfum care îmi place foarte, foarte mult și face parte din acele parfumuri pe care sigur o să le recumpăr în momentul în care o să îl termin, pentru că este demențial, îmi place foarte mult. Știți că eu folosesc destul de mult și Azaro de Most Wanted, care este varianta de bărbați, care are cardamom, caramel și ambră. Pot să zic că ar fi varianta feminină pentru acel parfum, doar că este mult mai dulce, mai lactonic, mai cremos decât este parfumul respectiv și îmi place super mult și el. Foarte bine miroase. Iar ultimul parfum pe care l-ați mai văzut în clipurile mele, asta pentru că am făcut comparație între el și celelalte, este unul care m-a dezamăgit un pic la capitolul miros și va fi și The Scent of the Day, pentru că vreau să-l mai testez, și anume la capitolul persistență, nu miros, și anume Black Opium de la Yves Saint Laurent. Am aici varianta de 30 de ml, vi l-am mai arătat în clipuri, l-am purtat de două ori și s-a dus un sfert din sticlă. Nu vă exagerez, o să vă arăt imediat. Așa arată și sticla. Este un parfum pe care mi l-am dorit foarte mult, dar care, din păcate, pe pielea mea dispare. Ori sunt eu anosmică la parfum, pentru că îmi place mirosul foarte mult și e posibil să nu îl mai simt, ori pur și simplu el dispare. Așa arată și sticluța și nu știu dacă se vede aici, am făcut un pic de daună în el. Asta pentru că parfumul îmi place, dar nu persistă. Și așa că îl vreau să-l țin pentru ziua mea de naștere, dar am momente în care vreau să-l port și dacă l-aș fi purtat, aș fi venit cu sticla aproape goală, presupun. Așa că m-am gândit să vi-l arăt și aici. Mirosul este absolut demențial și îmi place de mor. E o combinație de vanilie, cafea și flori albe. Îmi place, e demențial, doar că pe pielea mea dispare. Haideți să vă citesc și acordurile acestui parfum și notele. La acorduri principale avem vanilie, cafea dulce, cald condimentat, flori albe, fin condimentat, fructat, lemnos, pudrat, balsamic.
Nu mi se pare nimic balsamic în el. Cred că opium, originalul opium e mult mai balsamic, dar ăla n-are nota de cafea și de vanilie pe care eu o vreau. Este un ambre vanilla de teamă, lansat în 2014. Este creat de Natalie Lawson, Mari Salamanie, Olivier Cresc și Honorin Blanc. S-au adunat tot și au făcut un parfum. În notele de vârf avem pară, piper, roz și floare de portocaliu. Un vârf simt, dar pară și floare de portocaliu, foarte, foarte puțin piper. În notele de mijloc avem cafea, iasmin, migdale și lemn dulce. Mai am la Petit Trop Noir care are lemn dulce. În ăsta nu o să simte nici pe de-o parte lemnul dulce pe care îl simt în la Petit Trop Noir. Și plus de asta la Bismuth pe pielea mea, ăsta dispare. Iar în bază avem vanilie, patchouli, cedru și cașmeran. Având patchouli în bază, te-ai aștepta să țină, pe pielea mea nu ține. Și din acest motiv am ajuns la concluzia că eu nu mă pup cu formula parfumurilor de la Yves Saint Laurent. O să mai încerc. O să mai iau decanturi din stânga și din dreapta de la cine are parfumuri de la Yves Saint Laurent în general. Am testat și Black Opium de Parfum Extreme. L-ați văzut în clipul cu comparația. Și ăla dispare de pe pielea mea, din păcate. Cred tare mult că nu mă înțeleg cu formula parfumurilor de la Yves Saint Laurent, dar e un parfum absolut super pe care îl iubesc, mă oftic, doar că nu ține. O să-l tot reaplic până o să termin sticla, dar nu cred că îl voi mai recumpăra, pentru că nu merită să dau bani pe ceva ce pe pielea mea nu ține, când pot găsi alte parfumuri care să țină mai mult. Îmi place, mă bucur foarte mult că le-am, pentru că mi-l doream extrem, extrem de mult. O să termin sticluța și o să văd după aia ce și cum. Nu știu ce să zic, e un pic ciudățel faptul că pe pielea mea nu prea persistă. Sunt persoane pe pielea care persistă foarte mult. Bravo vouă, norocoaselor! Pe mine nu se întâmplă asta, mi-aș dori, dar din păcate nu. Dacă vedeți că vocea mea e un pic ciudată, este încă foarte de dimineață acum când filmez. Da, nu știu. Ce să zic, cu siguranță nu va fi unul dintre parfumurile recumpărate pentru că nu ține și spre deosebire de SM de la Cacharel care pe 30 de mililitri am dat, pentru că mi l-am luat din magazin, am dat 140 de lei, cam prin și o reducere de 20%. Ăsta e 200 și ceva de lei, 30 de mililitri. Și gândiți-vă că pe ăsta am dat 140 de lei în Douglas și pe ăsta l-am luat de pe Nortino cu 200, deci e mult mai mult în Douglas. Comparativ, prefer să-l iau pe ăsta chiar dacă ține mai puțin să-l reaplic pentru că nu defac gaură în buget, decât să-l iau pe ăsta și să dau 30, pe 30 de mililitri atât. Asta e până în 200 de lei, cred, varianta de, nu știu, 100 de mililitri, așa că se merită mult mai mult. Îmi plac amândouă în aceeași măsură, n-au aceleași note, dar îmi plac din motive diferite. Și ăsta este clipul meu de astăzi. Cam astea sunt cadourile pe care eu le-am primit cadou de ziua mea de nume, pentru că va mai urma un clip cu cadourile pe care le-am primit de ziua mea de naștere. Acolo va fi o varietate mult mai mare. Sper că v-a plăcut acest clip, că vă bucurați de zilele astea de toamnă frumoase pe care le avem. În scurt timp va veni și clipul despre extracțiile dentare. Stați aproape că urmează, mai am ultima tură de extracții pe 17. Țineți în pumnii și lăbuțele strânse. Dacă v-a plăcut clipul, nu uitați să dați un like. Disclaimer, clipul ăsta nu e făcut să mă laud absolut deloc. Câteva dintre voi m-ați întrebat, știind că în noiembrie este ziua mea de naștere, dacă voi face clipul ce am primit de ziua mea. Ăsta este primul, o să vină și al doilea, pentru că eu în noiembrie mă sărbătoresc de 2 ori, așa că am decis să fac 2 clipuri. Dacă v-a plăcut clipul, nu uitați să-i dați un like. Dacă nu v-ați abonat până acum la acest canal și vă place conținutul pe care eu îl postez, nu uitați să vă abonați. Pe mine mă găsiți și pe Instagram, link în descriere, și pe Facebook, link în descriere. Și vreau să mulțumesc pe această cale și persoanelor care și-au făcut abonament lunar la canalul meu de YouTube și care din bănuților îmi generează și mie o sumă și sunt, așa zis, și sponsori
acestui canal. Mulțumesc Lexi pentru că momentan pe ea o avem, este cea care ajută, susține cu o sumă din bănuții ei canalul acesta și conținutul acestui canal și pe toată această cale țin să-i mulțumesc. Dacă vreți să vă alăturați voi acestui canal și să fiți susținătorii acestui canal și vă face plăcere, link de asemenea în descriere sau apăsați pe butonul de alăture-te. Abonamentele au prețuri modice, n-am pus prețuri foarte mari. Bun, astea fiind menționate, vă pup, să aveți zile frumoase și noi ne revedem cu mult drag la următorul video. Pa, pa!